mei. Pentru că este vară, iar afară sunt foarte multe vietăți, m-am gândit că astăzi să vă recit poezia Gândecelul de Elena Farago. Haideți să începem! De ce m-ai prins în pumnul tău? Copil frumos, tu nu știi oare că-ți mic și eu și că mă doare? De ce mă strângi așa de rău? Copil ca tine sunt și eu și-mi place să mă joc și mie și milă trebuie să-ți fie de spaima și de plânsul meu. De ce să vrei să mă omori? Am și eu părinți ca tine. Și-ar plânge mama după mine și-ar plânge bietele surori. Și-ar plânge tata mult de tot, că ți-am trăit abia 3 zile. Îndură-te de ei, copile.